Bună ziua tuturor și bine v-am regăsit pe cei din Zodia Leu sau cu ascendent în Zodia Leu. Haideți să vedem cum va fi această săptămână 23-29 iunie pentru voi cei din Zodia Leu. Și voi începe cu energia săptămânii pentru voi cei din Zodia Leu. Hai să vedem energia săptămânii pentru voi. Păi, în primul rând, vouă vi se cere să aveți destul de multă răbdare în această săptămână. Aceasta mai este și o săptămână în care ego-ul de leu, curajos, dornic de recunoaștere, de impact și de progres rapid, și mai apoi să simțiți frustrare. Lucrurile nu se mișcă cu viteza dorită, dar nu pentru că nu meriți, ci pentru că universul vrea să te pregătească pe dinăuntru înainte să-ți dea scena. Treci printr-o perioadă de maturizare spirituală, nu e timpul să forțezi, e timpul să te înmoi și să asculți. Voi în această săptămână vă apropiați de o răscruce, nu poți merge mai departe pe drumul altora. Dacă ai fost învățată să fii cum trebuie, să nu deranjezi, să nu îți ceri prea mult, acum e momentul să spui nu. Pentru că drumul tău este doar al tău, nu ai nevoie de aprobarea nimănui. Hai să vedem cum este per general pentru voi cei din Zodia Leu. Pentru cei din Zodia Leu. Aici este posibil, de exemplu, dacă ați început o relație, dacă ați început sau trebuie să începeți un nou loc de muncă și ați aflat deja de el, da? Indiferent despre ce vorbim aici, vă stați și vă gândiți, oare este pentru mine sau las loc altei persoane? Încă nu sunteți suficient de convins sau convinsă că meritați persoana respectivă sau că meritați locul de muncă respectiv, mai ales dacă vorbim despre un loc de muncă, chiar vă gândiți dacă vă puteți adapta la locul de muncă respectiv, pentru că aveți impresia că locul acela de muncă este mai sărăcăcios, este un loc de muncă unde nu vă împlinește din punct de vedere financiar. Cumva voi în acest moment nu puteți să vedeți ce beneficii aduce locul respectiv de muncă. Dacă vorbim de iubire, la fel, este acel gen de persoană care parcă nu vă satisface suficient, parcă v-ați dori mai mult, dar ce nu țineți voi cont că este o persoană nouă care a apărut în viața voastră. N-aveți cum să cunoașteți această persoană de pe o zi pe alta sau de pe o săptămână pe alta. Trebuie să aveți și puțină răbdare. Pentru că această persoană nu este chiar atât de sărăcăcioasă, să zicem, în sentimente sau în a vă demonstra că într-adevăr își dorește această relație cu voi. Pentru că mi este foarte clar aici că această persoană se mișcă într-adevăr destul de încet. Iar pe voi care sunteți firi mai înflăcărate, care vreți să se rezolve totul pe repede înainte, e clar că nu sunteți obișnuiți cu această energie mai stagnantă și atunci vi se pare că nu este persoana potrivită pentru voi. Dar ce vă recomand eu? Aveți și puțină răbdare. Hai să vedem totuși în iubire ce ne spun cărțile. Hai să vedem în iubire ce ne spun cărțile. Da, exact ce spuneam. Este posibil să nu aveți răbdare, să nu încercați
să păstrați un echilibru, să descoperiți persoana cu adevărat și să veniți și să tăiați direct cu sabia, să spuneți nu, eu nu vreau așa ceva, eu vreau direct din start, mult mai mult și așa mai departe, merit mai mult. Nu zice nimeni că nu meritați mai mult, dar nu aveți de unde să știți dacă această persoană vă poate oferi mai mult sau nu, până nu cunoașteți persoana în adevăratul sens al cuvântului. A venit și pisicul la etalare, dar să sperăm că ne lasă să facem această etalare. Hai să vedem pentru cei care sunteți deja într-un cuplu, pentru că aici simt să extrag pentru cei care sunt în cuplu, pentru că aici a fost pentru cei care acum încep o relație. Cei care sunteți în cuplu, este ceva care vă nemulțumește, este ceva care nu vă place cum se dezvoltă. Însă, atenție un pic la deciziile pripite, ca mai apoi să nu le regretați, pentru că dacă stați și analizați într-adevăr ce beneficii aveți din această relație pe care voi o aveți, ce ați pierde dacă ați ieșit din această relație, v-ați dat seama că parcă n-ați vrea să renunțați la această relație pentru că, bineînțeles, aduce și beneficii. E adevărat că aici este posibil să nu vă simțiți suficient de apreciată, să nu vă simțiți suficient de iubită și așa mai departe. Dar cred că aici mai mult ține de faptul că ar trebui să cam vorbiți cu cealaltă persoană, să-i spuneți de ce nu vă simțiți apreciată, de ce nu vă simțiți văzută, de ce nu vă simțiți iubită și așa mai departe. Sau poate este vorba despre o persoană care are un rol de conducere și atunci ajunge mai târziu acasă decât ați vrea voi să ajungă și din acest motiv să existe destul de multe neînțelegeri. Și tocmai de asta zic că trebuie să discutați cu partenerul sau partenera și să vedeți exact ce puteți îmbunătăți din acest punct de vedere și mai apoi să luați decizii. Pentru că voi în această săptămână sunteți destul de pripiți în a lua decizii, dar un pic de atenție ca mai apoi să nu le regretați. Hai să vedem din punct de vedere al sănătății cum este această săptămână. Aici, din punctul meu de vedere, ce ați amânat pe planul sănătății, e timpul să aveți un pic mai multă grijă, pentru că dacă până acum, să zicem, ați avut anumite probleme la care nu le-ați dat importanță din punct de vedere al sănătății, acum se agravează și cumva, obligat, forțat, va trebui să ajungeți la un medic sau să faceți niște analize, indiferent dacă acest lucru vă place sau nu. Este posibil să fie avut ceva probleme de sănătate, dar să vă fi gândit, dacă mă duc la analize, păi iară mă costă mult, iară trebuie să plătesc nu știu ce, iară trebuie să fac nu știu ce. Și poate și din acest motiv, sau poate că unde trebuie să mergeți voi la un control, este la distanță și cumva vă este greu să mergeți în locul respectiv. Dar, uite ce să vezi, în această săptămână cumva lucrurile vă forțează să mergeți la medic. Hai să vedem din punct de vedere al carierei. Din punct de vedere al carierei. Aici un pic de atenție. De ce? Pentru că, într-adevăr, munciți destul de mult în această săptămână pentru a câștiga bani mai mulți, dar totodată și deveniți ușor mai zgârciți. Aici cumva voi trebuie să păstrați un echilibru între muncă. Nimeni nu zice să nu munciți în plus ca să câștigați bani, dar atâta timp cât și muncești mai mult și încearcă să-ți faci și să-ți îndeplinești și o dorință ta, să ai și o satisfacție că ai muncit mai mult, pentru că dacă nu reușești să păstrezi acest echilibru, intervin alte probleme și în loc să ai bani mai mulți, de fapt îți dai seama că muncești mai mult, dar banii sunt mai puțini. Dacă până acum s-a întâmplat deja acest lucru că
v-ați dat seama că ați muncit mai mult, dar ați câștigat mai puțin, acum veți face lucrurile în așa fel încât să păstrați un echilibru. Indiferent de ce parte a baricadei sunteți, dacă ați făcut deja conștientizarea sau nu, lucrurile, într-adevăr, se vor echilibra. Dar depinde pentru cine acum, depinde pentru cine probabil săptămâna următoare. Cam astea au fost informațiile pentru voi. Vă mulțumesc că m-ați ascultat și vă doresc o săptămână cât mai minunată. La revedere!